Are 0 kilometri, tot de 7 centimetri. Fata e în parametri, parametri normal. Fenomenală normal, voluptoasă normal, criminală normal. N-are egal. Hai la test, drive, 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 stai pe live, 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 oh my life, life, life. Haide 1, 2, 3, 4, 5. Formula 1 Qatar, Formula 1 Kandahar, Formula 1 Dubai, Formula 1 Mumbai, Formula 1 Qatar, Formula 1 Kandahar, Formula 1 Dubai, Formula 1 Mumbai. Play, replay, replay, replay. Atențiune la corpul ei, e numărul 1, 2 și 3. Tot podiumul e al ei. Ce-i al ei, ce-i al ei, al ei, ce-i al ei, al ei. Dar ce-aș mai lua te cercei? Și-a băgat deget în gură, înmuiat în băutură, că l-a băgat în prăjitură. Nu m-am mai văzut așa figură. Am fetisaltă normal, ce